Femeia a ajuns acasă, dar nu a putut deschide ușa, iar soțul nu i-a răspuns. Și-a dat seama că s-a întâmplat ceva și a apelat la oamenii legii. Pentru a intra în apartament, aceștia au fost nevoiți să spargă geamul. I-au găsit pe cei doi fără suflare și dezbrăcați. Din primele cercetări, se pare că au murit în urma unei intoxicații cu monoxid de carbon. Din primele indicii, rezultă cel mai probabil că este vorba de o intoxicație cu monoxid de carbon sau cu gaz de la o butelie. Era folosită pentru alimentarea unui boiler de încălzit apa, o instalație improvizată. La fel, încălzirea apartamentului era cu o sobă alimentată cu cărbune, la fel, fără evacuare, fără... Cele două persoane erau în baie? Da, cele două persoane în baie dezbrăcate. La fața locului a venit și concubinul femeii. Atât acesta cât și soția bărbatului nu le venea să creadă că cei doi aveau relații extraconjugale. Nu știu nimic. Știați de relația lor ceva? Nu. Nu știam nimic. Pe ea o cunoștea? Nu. Au plecat de casă. I-am zis să stea și a plecat. Și acum? Și atunci. Ce să vă mai spun? Nu mai zic nimic. A plecat de acasă. A băut ceva. Vecinii au rămas și ei fără cuvinte. Nu știu pe femeie, nu. Pe el îl cunosc că stă cu noi aici în bloc, dar în rest nu... Și era căsătorit? Era căsătorit, da. Acum problemele de familie eu nu le știu. Trupurile neînsuflețite ale celor doi au fost transportate la serviciul de medicină legală pentru necropsie.